Vești bune pentru români. Ministrul Sănătății, Alexandru Rafila, a declarat faptul că peste 3 săptămâni numărul infectărilor ar putea să scadă, iar din martie am putea scăpa de o parte din măsurile restrictive. Ministrul Sănătății Alexandru Rafila estimează că România va atinge vârful valului 5 al pandemiei între 10 și 15 februarie, după care numărul cazurilor de COVID-19 ar trebui să înceapă să scadă. În același timp, Rafila a declarat pentru Digi24 că de la finalul lunii martie ar putea fi ridicate unele dintre restricții. O așteptăm lucrul ăsta de mult și luând exemplul statelor, eu știu, care deja au făcut lucrul ăsta, mă gândesc că e posibil. Cetățenii se bucură de faptul că din martie ar putea să renunțe la anumite măsuri restrictive și mai ales la mască. S-ar îmbolnăvi foarte mult, populația s-ar imuniza, dar eu știu, deocamdată studiile nu confirmă acest lucru, dar ar fi bine că ne-am cam săturat de purtarea măștilor de asta, dar ar trebui să se facă o evaluare amănunțită ca să totuși populația să fie în siguranță. E foarte bine, dar numai să fie adevărat. V-ați săturat de mască? Ne-am măsurat și de mască și de tot. În special de la o vârstă nu mai pot să le cam sufer. Așa și ar fi bine să revenim la normal. Cred că până la sfârșitul lunii martie vom scăpa de o parte din măsurile restrictive. Și lucrul cel mai important este să avem de această dată o abordare predictibilă a perioadei următoare, nu de la o săptămână la alta. Masca ar trebui să fie ultima măsură la care să renunțăm. Măsurile de relaxare vor fi luate gradual, a spus Rafila.